stop moving, go, go, go. Figure it out, figure it out. You can do this. Oh, my love, keep on running. We gotta get through today. Yeah, my love, keep on running. Gotta keep those tears at bay. Salutare, dragi și astăzi vreau să vă arăt un nou episod în care vreau să vă arăt noul meu joc Merge Dog. Iepure. Dacă vă întrebați ce face iepurele, el îți dă bani până îl atingi. Da? Cam atâta costă un cățel, dacă vă uitați aici la un cățel cu plus. Cam atâta costă un cățel, la sticker de toți căței. Eu la... Eu la ăsta îi zic Cecil, ăsta îi zic Fluffy, ăsta îi zic Pug, ăsta îi zic Dana, ăsta îi zic Tasha, Frunză, asta îi zic Lucky și Pufoșilă. Da, deci vă voi învăța. Da, deci vă voi învăța astăzi cum să jucați acest joc. Stai. Dacă îi puneți aici se fac mari. Și dacă îi puneți pe aici se fac așa. Și dacă îi puneți aici se fac mici și drăguți. Da, poți să-i amestecul ăsta. Hai să-i punem pe pistă. Să alerge, să facă mișcare. Ia uitați. Și ca să facem mult mai repede banii. Și ca să facem mult mai repede banii, va trebui să dăm pe speed la o reclamă. Și ne-am pus și noi în mișcare. Acum am aprins lumina în sufragerie, pentru că era destul de întunecat în sufragerie și da, pentru că eu stau chiar acum cu telefonul la încărcat în sufragerie, da. Și ascultam muzică. Asta e o melodie care mie îmi place. Nu pot să zic că e preferata mea. Chihuahua. Am făcut level up. O schimbăm pe Tasha. Nu l-avem pe ăsta. Doamne ferește, ce bine că a venit ăsta. Să resalveze. Bine, nu prea ne-a salvat. Să zicem. Să-i băgăm pe ăștia. Ok, avem 5 pentru 10. Să facem adunări. Hai să le spunem chestiile astea, că ne unim căței ca să facă mai mulți căței diferiți. Să zicem adunare. Și scădere zicem când îi aruncăm la gunoi, adică înseamnă asta. Și nu vreau. Asta înseamnă că trebuie să dai un câine pentru altcineva, să-l dai la altcineva, să
are el grijă de el la casa lui. Uitați pe pufoșil, îl trece pe oricine, oh my god. Uite și un alt pufos. Ok, hai să-i amestecăm, să adunăm pe ăștia. Să mai punem și pe Fluffy. Sunt înceți. Mai ne uităm la... Da, și da, cam ăsta este jocul. Și nu cred că v-am arătat, dar ăștia sunt toți căței. Da. Eu mai am... Stai, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 de animăluțe mai am și le iau pe toate. E Fluffy. E Fluffy. Am făcut un Fluffy. Pug. Chihuahua. Ce drăguți sunt cățelușii. Dar sper că v-a plăcut episodul, să nu uitați să dați un like și un subscribe. Deci, pa!